Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi, fiind Valentine's, am să fac niște șnițele. Am aici un mușchiuleț de porc. O să le bat fain. Facem șnițele și fac salată de cartofi și salată verde, nici nu mai fac altceva. Asta e crud, fain. Mi-am pus cartofii la fiert aici. Să dau mai încet, că acum al început. Are. Pun aici puțină vegeta. Piper. Și haideți să le batem. Nu le fac nici subțiri, dar pentru că ăsta e foarte crud. Așa. Completăm. Sare, piper, m-am pus pe partea elantă, nu mai pun. Așa. Nu fac multe. Ați auzit-o cum am început să filmez? Cum s-a trezit. De-aia și vorbesc mai încet. Da. Ca copiii mici. Ce să fac cu ea? Haideți, dragile mele, să facem pentru salata de cartofi. Am curățat aici, am tăiat o ceapă mare și una mică. Aici am pus apă. Acum depinde și cât faceți. Cam o lingură de muștar, un cup de vită. Eu mai v-am arătat asta. Puțină sare. Oțet. Astea toate vin după gust puse.
lăsăm să fiarbă. Nu mai trebuie. E destul. Dar punem zahăr. Așa e, așa mănâncă. Cu zahăr. Pun vreo 3 cubulețe așa de zahăr. Așa. Să fiarbă și atunci punem că asta trebuie să fie rece. Haideți să ne uităm la cartofi. Când intră fărculița, atunci îi opriți. Hai să mai întoarcem, că am pus mai mulți, că vine și nepoată sa de la Viena și știu că asta le place. Așa. Acum o dat să fiarbă și punem ceapa. Jumătate. Ce lăsăm să dea un clocul, 2. Și după aia gata. O lăsăm la răcit. Și o să revin eu când gata cartofii, ca să pot să... Mai trebuie, cam un sfert de oră mai trebuie. Haideți că revin. Haideți să pregătim pentru șnițele. Am pus aici 4 ouă, puțină sare. Așa, o să pun pe smet. Și făină. Așa, o să le dăm prin făină. Vreau să le dau de 2 ori. Acum, dumneavoastră doriți, cum doriți, faceți-le. Eu vreau să le dau de 2 ori prin ou. Așa. Că așa-s bune. Adică nu, pune și numai o dată, dar așa parcă sunt mai faine. Hai să mă spăl pe mână, că chiar dacă trebuie mai multe ouă, pun, că nu fac șnițele toată ziua, nu facem. Dar vreau să fie ca lumea. Eu de obicei le fac toate prin făină, ou și după aia le prăjesc.
Așa. Nu se exagera de mari. Merg foarte bine. Acum poate dumneavoastră faceți altfel. Eu v-am arătat ideea mea. Și mi-ajunge și ouăle, să știți. Aproape e cald asta. Îl dau la 4 ca să nu mi le prindă dintr-o dată, știți? Uite, asta să-l dau, de exemplu, de 3 ori. Am avut destul. Deci 4 ouă mi-a trebuit mie la 8 șnițele. Mie nu erau așa mari, știți. Așa. Haideți să punem. Haideți, dragile mele, să tăiem cartofii. I-am curățat. Și îi tăiem așa felii. Ați văzut calitate, i-am făcut cu răzătoarea. Cum am chef. Dar acum trebuie să stau aici lângă șnițele și am zis să fac asta, să ne uităm și la șnițele. Să nu le ardem. Acum nu știu cum fac, eu le întorc de 2 ori. Le întorc. Sunt fain cartofii, galbeni, fain. Așa. Punem aici să vedem ce avem. Fac și salata verde. Uite, avem astăzi numai iceberg salata. Merge așa. Așa. Hai să vedem dacă mai avem de tăiat. Că se poate să mai fie pe aici pântre. Nu mai văd.
Așa. Hai să uităm la șnițele. Am zis că le las la foc încet, ca să nu le ard. Punem ceapa. Și cât vedeți că am loc aici. Așa, punem ceapa asta crudă. Și pe aia venim cu marinata asta. Ce am făcut-o. Mai avem două și suntem gata. Și cu șnițelele. Doamne ajută. Așa. Aici o să gustăm noi de sare, dar să punem ulei. Trebuie să punem ulei aici. Trebuie să fie unse. Haideți să știți că nu mai trebuie nimic. Nimic nu mai trebuie. Eu să le gulesc în bolul ăsta. De salată. Dar ce faine au ieșit. Uitați că cartofii buni. Pun puțină verdeață. Și asta e salata noastră de cartofi. Uitați ce bine arată. Să vedem dacă... Să nu-mi sparg, așa am pus odată și n-am știut că am uitat că e pornit. Așa le întorc. Haideți că revin când fac salata. Și uitați, dragile noastre, așa arată meniul nostru de astăzi. Șnițel, salată de cartofi și iceberg salat. Deci așa arată meniul nostru de astăzi. A ieșit o bunătate, în special salata de cartofi și șnițelul, dar salata de cartofi e super. Sper să încercați rețeta, noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!